Să-ți iei un al doilea câine este o idee foarte bună, pentru că ajută câinii să se relaxeze, să fie mai bine când tu ești la lucru, de exemplu, nu sunt complet singuri, dar foarte important, când îți iei al doilea câine. Asta se poate doar când primul tău câine este așa cum ți-l dorești tu, atât din perspectiva educației, cât și din perspectiva comportamentului, pentru că câinele nou va învăța întotdeauna de la câinele care deja este acasă, care deja știe regulile, să zic așa, în casă. Și dacă primul tău câine nu este cum ți-o dorești, atunci o să ai doi câini cu probleme, pentru că ăla care e deja la tine o să învețe pe cel nou regulile după capul lui. Și dacă el nu le știe ca lumea, atunci o să ai